Salutare lume, v-am pe Fly Place și bine v-am regăsit la un nou episod din, nu știu, cred că este primul meu episod din Asphalt Overdrive. Da, Asphalt Overdrive. O să filmez 10 minute. Să vedem ce rang au polițiștii aia. Să vedem dacă putem să facem treabă. 220, wow! Sau GMC-ul ăla. Bun, dar nu mai să fac pe ăsta. Așa, mergem aici și ne jucăm Pirate Kings. O să fac un episod din Pirate Kings. Sunt la 3 insulă. O să filmez 10 minute. Este episod cu Pirate Kings, decât 10 minute o să filmez. O să le fac așa de 10 minute. Oh. Nu. M-au distrus ăștia. Oh. Nu mă. Daily bonus vreau. Nu uitați, dacă aveți Clash of Clans, nu uitați să intrați în acel clan Amara 178. Că avem nevoie de oameni buni, pentru că vreau să ne băgăm la War. Și să-i distrugem pe pentru că noi n-am câștigat niciodată un War. Suntem terminați. N-am bani, n-am nimic, că mi l-a distrus pe la omulețul ăla. Și puteți vă lua și voi Pirate Kings. E gratis, normal. Da, și nici nu știu ce să mai spun. Ah, da. Dacă prietenul meu Dragon Place vrea, dacă vede acest videoclip, dacă vezi acest videoclip Dragon Place, te rog să-mi faci mie o promovare. Please. Ești cel mai bun prieten al meu. Nu mă lăsa. Îți mulțumesc. Shop. Cumpărăm ceva. O, de cumpărare. Gata. Nu mergeam să zic. M-am mai filmat. Bun. Mi-a dat să mai dat așa o dată. Dacă o să chiar o să dureze videoclipul ăsta de 10 minute, cred că o să vă plictisiți. Așa că mai bine... Așa, gata. Cred că o să vă plictisiți să dați și să vă uitați mereu ce se întâmple și... Trebuie să jucăm Red Ball. Și vă rog, dacă vreți în comentarii să-mi dați sugestii ce să mă mai joc, că nu știu. Să încerc jocuri pentru Android, că eu mă joc, pe ce? O să încerc să le șterg cu astea, să mă joc, să... Dar nu doar jocuri din cele foarte mari. Asfalt tot s-ar putea. Oh, nu. Bun, scuzați-mă pentru asta.
Da, pe asta am terminat. M-am legat pe ăla cu time-ul. Am toate skin-urile. Cum vedeți. Sau să pe boss. Ăsta eram. Era un nerd. Bun, o să le fac din nou. Dacă că tot să juca Red Ball. Și nu mai trebuie să vedeți intervalul. O să le iau cu toate, să dau așa skip-uri. O să fac foarte repede așa. Nu. Când eram pe speed. Am zis să-l mă duc. După ce cădeai, săreai imediat la trasul, dar atunci să vină în viteză. Eu mă rând de căpățânul ăsta. Am atât să vină în viteză. Fără să vă la pe toate. Eu vreau dau și un skip-uri. Wow! Bă, pot să o dorăm? Am încercat asta, nu încercat. Da, și nu știu ce să vă mai spun. Am stat până la levelul de 5, dar să vă plictisiți, cred că bă, da, credeam că pot să stau pe chip ăla, de unde? Nu de asta.
Da, ăsta e level 9. Am uitat. Unde m-a dat? E bine, e bine. Ia uite bă, iarăși. Să vă fără vietă aici. Mamă, câte bolovan pot să fie. Da, gata, am ratat un pic. Nu vreau niciunul watch, că vrem să mai avem 10 minute. Iar 12. Bun. Cam atât cu acest episod.